Cât de mult ne putem încrede în aplicația Lens? Răspunsul la această întrebare depinde întotdeauna de ceea ce căutăm și în ce condiții ne aflăm. Personal, dacă folosesc această aplicație pentru studiu și pentru aprofundarea cunoștințelor, atunci încrederea mea este undeva la 80-90%. Însă, dacă ar fi, spre exemplu, o situație de viață și de moarte, atunci încrederea mea în aplicația Lens ar fi undeva la 50%. Iată un studiu concret. Am mers la plimbare, prin pădure, în căutarea ghebelor, însă, din cauza secetei, nu am găsit ghebe și nici o altă ciupercă în toată pădurea. Singurele ciuperci pe care le-am găsit au fost într-o buturucă de stejar. Nefiind o cunoscătoare, eu întotdeauna iau cu mine ghidul culegătorului de ciuperci. Totuși, ținând cont că am un telefon smart, decid să folosesc aplicația Lens de căutare și identificare. Încadrez poza cu detaliul care mă interesează și apăs butonul de căutare. Aflu că această ciupercă se numește Agaricus augustus, specie comestibilă. Caut mai multe informații în ghid, dar nu reușesc să găsesc această specie. Totuși, vreau să fac mai multe cercetări, așa că decid să iau câteva acasă și să consult mai multe surse. Folosesc un cuțit special pentru ciuperci care mi l-a împrumutat un prieten, însă și aici părerile sunt împărțite. Unii susțin că recoltarea ciupercilor trebuie să se facă prin smulgere, iar alții prin tăiere. Însă voi reveni asupra acestui subiect într-un alt videoclip. Pun așadar ciupercile într-o pungă, deși este recomandat să se folosească un coșuleț de nuiele sau cutii de carton. Oricum sunt virmănoase și roase de insecte, nu intenționez să le gătesc, ci doar să le studiez acasă. Ajuns acasă, la o altă căutare cu aplicația Lens, aflu că, de fapt, această ciupercă nu se numește Agaricus augustus, ci Gymnopilus junonius, specie necomestibilă. Iată așadar dilema. Comestibilă sau necomestibilă? Bineînțeles că n-am stat pe gânduri și am aruncat-o direct în compost. Se va transforma în îngrășământ natural, foarte bun pentru plante. E bine totuși să nu ne jucăm cu focul pentru că ne-am putea arde. Iau exemplu de la soțul meu care nu pune gura decât pe ciupercile pe care le cunoaște 100%. Nu de puține ori am auzit de intoxicări cu ciuperci, unele chiar fatale. Chiar și atunci când suntem siguri 100%, e bine să avem ceva rezerve, nu cumva să le confundăm pe cele comestibile cu cele otrăvitoare. Poate o jumătate de ciupercă mâncată nu ar fi fatală, dar 2-3, da. Cine poate ști unde se află mai exact linia dintre viață și moarte?